dragi prieteni! Bine v-am regăsit! Roata timpului a mai țesut încă un an. Suntem pregătiți cu toții să facem totalizările, să ne propunem noi vise și dorințe pentru anul 2018 și să așteptăm încrezători clipele viitorului. Noi vă urăm numai de bine și vă invităm să urmăriți o nouă ediție a emisiunii Fii Tânăr. Frații Victor și Serafin Bondar vin să ne ureze un an frumos și plin de belșug în toate. Roman Burlaca scrie și el deja regia anului 2018, fiind recunoscător pentru tot ce a reușit pe plan profesional până în prezent. Iar la final avem o gașcă de dansatori care ne fascinează prin ritmul lor, creând o poveste magică de sărbători. De anul nou există obiceiul străbun de a face urări de bine pentru a avea noroc, bani și sănătate în următorul an. Iar de regulă această datină presupune mersul din casă în case a cetelor de urători. Și noi la Fii Tânăr am avut în vizită niște urători. Frați de altfel, Victor și Serafin Bondar, care fiind pasionați de muzică populară și tot ce este frumos, au decis să promoveze prin exemplu obiceiul strămoșesc de a merge cu plugușorul. Primiți urătorii! Primim! Hai, bună seara la obloane, la boieri și la cucoane! Bună seara la ferestri, la boieri și la neveste! Ia poftiți de vă treziți, dar să nu vă bănuiți! Ia poftiți de vă sculați, dar să nu vă supărați! Că așa da Domnul odată în an să umblăm, de la case să urăm! Și la stânga zurgălăi și la dreapta clopoței, roată mai flăcăi! Tradiția spune că urătorii trebuie mulțumiți cu bani, dulciuri, colaci și cozonaci. Astfel, noul an va fi unul rodnic pentru toată lumea. Mulțumim frumos pentru această minunată urare și mă bucur foarte mult că, iată, există cineva care promovează tradiția de a ura în ajun de an nou. Și, desigur, vă urez și eu vouă mult succes, multă sănătate și multe realizări frumoase în noul an. Și vreau să vă întreb, deci voi, frații Bondar, deci sunteți implicați în tot felul de proiecte muzicale și vrem să știm ce ați reușit în 2017, ce vă propuneți în 2018? De mic eu, să spun de mine întâi, sunt înconjurat de muzică, am făcut vioară, dar nu prea mi-a plăcut vioara și la 17 ani am fost la un concert și zic, băi, uite, vreau și eu ca oamenii ăștia să cânt pe scenă. Ce ar trebui să fac? Habar n-am. Și am venit la taică mea acasă și îi spun, eu vreau la Ștefan Neaga. Și el a spus că, băi, mâine ne ducem. Și de atunci, de la Ștefan Neaga, colegi de muzică, a început tot. Și mai târziu a venit și Serafim. Și am început așa natural, a venit natural ideea de a cânta împreună. Deci n-am fost cumva stabilit sau să ne spună taică meu sau... Nu l-a impus nimeni, deci, da. Să fie clar. Deci a venit încet așa, cătinel. Și acum suntem în niște proiecte implicați, am făcut și niște imprimări. Și în cazul fratelui mai mic, tu deci nu ai îndrăgit vioara. La tine cum a fost? Ți-a șoptit cineva ce instrument să alegi sau... Cum ai îndrăgit cobza? Eu, de fapt, la școală am învățat 4 ani la acordeon. Așa. Și nu mi s-a dat instrumentul ăsta și când a venit timpul să merg la Ștefan Neaga, eu vream la contrabas, nu știu ce. Și am ajuns acolo și nu mai erau locuri deja. Și șeful de catedră de acolo mi-a propus, băi, uite, este profesor bun de cobză, poate încerci acolo. Și am încercat, cu greu mi s-a dat anul întâi, dar na, după mi-a plăcut. E, ca orice la început, e mai greu. Dar acum ești de nedespărțit de cobză. Da, sigur, toată ziua. E ceva frumos să vezi tineri care, uite, preferă muzica populară și o promovează. De unde această dragoste? Cine v-a lipsit? Când eram la colegii de muzică Ștefan Neaga, am fost la clasa profesorului Mihai Ciobanu. Așa. Și Mihai Ciobanu m-a molipsit de folclor, de muzică, cum ar trebui să faci, cum ar trebui să cânti, cum ar trebui să transmiți mesajul și tot așa. Și de acolo a venit și ideea să imprim și un CD.
Și încet am schițat melodii, aranjamente, așa, și după ce am finisat colegii de muzică, am și imprimat un CD. Și mai târziu a venit ăsta cu Colinde. Tot așa, e cules, să zic, Colind cu Colind, pe care le-am știut și sunt, care le-am cântat și în copilărie, Urarea. Bună seara la obloane, la boieci, la coane! Bună seara la ferestri, la boieci, la nevesti! Ia poftiți de vă treziți, dar să nu vă bănuiți! Ia poftiți de vă sculați, dar să nu vă supărați! Că așa da domnul odată n-am să umblăm, de la casă să urăm! Și la stânga zurgălăi și la dreapta clopoței, nu furați găină, băi! Anul nou și boboteaza și apoi vin câșlejile, să mărită fetele! Bucură-te, jupuneasă, că-i ți-a dat fata din casă! Ușile s-or odihni, n-avea cine le izbi! Și la stânga zurgălăi și la dreapta clopoței, roata, băi! Mi-aduce aminte de copilărie, pentru că cei care au crescut la țară, în special, au avut momente de asta când veneau urătorii în fiecare an și trebuia să te gândești că trebuie să le mai dai câte un colecel, cu ceva, adică nu doar să-i asculti și să le spui mulțumesc, exact. Iată, voi ați decis să reînviați tradiția cumva. Băi, asta a fost și ideea, zic, băi, ar trebui, mie îmi plac lucrurile care nu se strică. Deci, neapărat ansamblul ăsta care este în satul Crocmaz Ștefan Vodă, de acolo suntem de Baștină. Așa. Este o tradiție deja din 30 și ceva, 34 dacă nu greșesc. E un fel de spectacol pe stradă. Deci, două zile, data de 1 ianuarie și 2, Căluțu, așa îi spune ansamblul lui Căluțu, merge două zile prin sat la fiecare casă și urează. Ah, ce frumos! Da. Și zic, băi, neapărat ar trebui demortalizat ansamblul ăsta undeva într-un videoclip interesant. Și într-o noapte am filmat, deci ne-am pornit să filmăm un colind și am filmat și colind și urătură. Deci două în ură. Da. Am filmat de la 7 seara, așa cam... Am urcit, dimineața. Da, ca deci, să fie exact dimineața. Cum se întâmplă. Exact, exact. Deci vreau să fie natural, natural. Deci cum intră căluțul, cum tot, tot, tot. Deci atmosfera asta de sărbători. Deci n-a fost o regie în spate. De fapt ați ilustrat exact tradiția. Exact, da. Deci natural, fix așa. Deci cum este? Am mortalizat așa cum este. N-am schimbat, n-am scotocit sau ceva. Busuioc verde pe masă, să fii gazdă sănătoasă! Noi mai stăm în casa voastră, unde-i gospodin aleasă și un gospodar frumos, mândru și arătos! Lug bătrân cu patru boi, încă o dată, băi feciori! Opriți plugul, băi! Aveți timp să mergeți, iată, de sărbători acasă, la părinți, la țară? Când sunt invitați, evident că stăm aici la invitații să bucurăm lumea, pentru că nouă ne place ceea ce facem până la urma urmei. Și sărbătorile, na, este că așa după e, sau așa înainte artiști, sau da? Așa, da, toți artiștii, să zic. Și după asta a venit și la părinți, și da? După, sigur. Îi urați acasă și pe ei. Ca, nicăieri nu e ca acasă. Mai ales de sărbători. Mai ales de sărbători, cu un foc, cu ceva gustos în casă. Cu un vin bun. Cu un vin, cu o muzică. Așa cum sunteți voi îmbrăcați frumos, da, cu ei, aveți și bundițe, sunt preluate de la părinții voștri, străbunei, sau cumpărate recent? Astea sunt cumpărate acum recent, dar am și un costum care l-am cumpărat când eram la Colegiul de Muzică Ștefan Neagă. E autentic, are peste 100 de ani și m-am filmat în el, în clipul cu Radu Mami. Frunzuliți o viorea, șeful puterei striga, măi, dă-te Radule legat ca să scapi nevătămat, măi, Radu Mami, Radule, măi, dă-te Radule legat
ca să scap neîmpușcat, măi, Radu, mami, Radule, măi. La ce lucrați pentru noul an? Avem niște idei de videoclipuri, de muzică ușoară. Sunt 5 la număr și ultima, acum suntem avem o piesă în lucru, se numește Ilenuța mea. Îmi ești dragă cu o sânzeană, ochii te bubiți de poamă. Îmi ești dragă cu o sânzeană, ochii te bubiți de poamă. Nu, nu pot să mai rezist, văd că ești de neatins. Lasă-mă să-ți demonstrez cât de mult eu te iubesc. Și-apoi râs-o-râs, și-apoi râs-o-râs, of, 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 curița ta, o sânzeana mea. Și-apoi râs-o, râs, și-apoi râs și râs, of, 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 curița ta, o sânzeana mea. Ai la la la, lai la la la, lai la la la, ești doar a mea. Ai la la la, lai la la la, ai la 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 la. Neapărat premiera acestui cântec să fie la Moldova 1, așa că vă așteptăm cu drag. Neapărat. Și vă doresc multă perseverență, să promovați în continuare tradițiile strămoșești și muzica populară, dar și succes pe terenul muzicii ușoare. Mulțumim frumos, Doamne ajută! Și-a înființat propria casă de producție și obține colaborări pe care și le-a dorit anterior. Ba mai mult, în anul 2018 își propune să scoată unele producții și în Statele Unite ale Americii. Cum reușește să găsească inspirație pentru tot ceea ce face și ce își dorește regizorul, aflați în continuare. Nu știau că tu plângeai numai după ce scuipai pe părerea lor. Sărutul nostru a avut cerul drept de cor. Sărutul lor va dispărea ascuns în dormitor. Tu, animal de pradă, carnivor și plin de sim, eu cu iubirea transformat în lesă după tine. Ca un câine, ca un câine. Ideea acestui clip Animal de pradă a fost cumva în tangență cu faptul că e anul câinelui 2018? Cred că e tangența cu anul câinelui, nu m-am gândit nici eu și cumva, dar e fain. Ideea a venit, trebuia să vină un contrapunct la clipul Formula Api, care era unul foarte dramatic și foarte cumva metaforic. Și atunci avem nevoie de o antiteză totală. Și a venit ideea asta destul de uplifting, destul de așa deschisă, luminoasă, pozitivă, chiar copilărească pe locuri. A fost un experiment și pentru noi și un challenge cumva, știi? Pentru că n-am mai făcut chestii de genul. Dar eu cred că ne-a reușit și feedback-ul pe care l-am primit de la oameni a fost unul neașteptat de mult și de bun. Sper să fie bine, sper să fie bine. Dacă nu ești, nu sunt nici eu, țin la tine. Sper să fii bine, sper să fii bine. Dacă nu ești, nu sunt nici eu, țin la tine. În multe clipuri vedem dansatori care sunt și pe post de actori cumva, da? Adică sunt înzestrați cu darul actoricesc. O faci intenționat? Dansatorii sunt plastilină. Și actorii uneori sunt plastilină. În rest, majoritatea sunt lut, dar noi să modelăm lutul n-avem timp, respectiv luăm plastilină. Și un fel de artă plastică, știi? Un fel de lecții. Eu de obicei îmi iau oameni din domeniul artistic, fie actori, fie dansatori, mai puțin modele sau nu știu, oameni din domeniul ăsta de modeling, pentru că e un pic mai complicat. Dar iarăși, depinde de proiect. Și în rest, eu îi vorbesc cu ei la etapa inițială pe scenariu, le explic dramaturgia scenariului, dramaturgia personajului, de ce el e așa, care sunt stările pe care trebuie să le transmită, care sunt mesajele, care sunt supraideile,
și așa mai departe. Deci noi vorbim cumva despre asta, nu e la modul că vin ei și o fac foarte bine sau invers, nu. Plus pe platou se fac câteva duble, dacă nu iese iarăși, eu îi rog foarte mult să treacă la monitor, să privească și mă duc și le arăt. Mi-mi pare cea mai simplă, ieftină și rapidă modalitate, știi? În sens că, hai, nu, serios, arată-i și atât. Ce o să facă după aia? Decât să-i explici despre metamorfoza sufletului, în cum, serios, nu. Roman Burlaca și Carla's Dreams reprezintă un tandem devenit celebru. Rezultatul colaborării lor de fiecare dată adună milioane de vizualizări. În singurătate ne naștem și murim. Segmentul vieții scurt și mulți cred că noi nu ne grăbim. Să iubim fără motiv prostește să murim. Să lăsăm fumatul, să nu bem, dar noi știm. Nu cum știm, noi credem, noi simțim. Ca să ne meargă veșnic, dacă în depășa ne oprim. Problemele noastre fac parte din decor. Ele vor să ne fărâme, dar noi ne bucurăm în ciuda lor. Anul trecut a fost cel mai bun clip din România, în 2016. Un premiu, de fapt, care constituie, care se formează în baza vizualizărilor și distribuirilor, atât pe media online, cât și pe TV. Okay. Și, hai să spunem așa, e cel mai realist premiu, în sens că vine nu din gusturi, dar din cifre. Și atunci cifrele, în sensul te rog, au fost cele mai bune în România anul trecut. În 2017, care a fost cel mai vizualizat? Cel mai vizualizat? În 2017, noi chiar acum, recent, am făcut cu colegii, am tras linii cumva la an și am ajuns la ideea că am făcut 35 de clipuri în 2017. Da. E un număr. E un pic. Am făcut peste 200 de milioane de vizualizări, vorbim doar de media online. Nu vorbim și de TV, pentru că la TV nu am idee cum să le cuantizăm. Probabil am putea, dar e mult mai greu și nu merită efortul. Anul trecut am avut 300 de milioane de vizualizări pe online. Dar și așa, eu am mai spus-o, noi nu lucrăm pentru trofee sau pentru vizualizări. Lucrăm pentru că nouă ne place, pentru că este pasiunea noastră și pentru că probabil cea mai mare plăcere pe care eu o primesc acum este jobul meu. Te rog să nu mai spui că o să pleci spre Marea Albastră și că fereastra ta este mai mult decât un drum spre cer. Te rog să nu mai spui că a murit iubirea noastră și că de astăzi o să te simți în picături de ploaie. Ți-ai propus să fii, uite, nu știu, cel mai bine cotat, să zic, regizor care lucrează, în primul rând, cu cei mai distribuiți artiști, fie și de la noi și din România? Parcursul nostru a fost ca nu știu, ca un insect în carte roșie, știi, șansă foarte mici s-o prins cumva. Dar noi am făcut mereu lucrurile cumva necondiționat, fără un scop. Pentru că eu când am pornit în toată aventura asta mea, nu am avut un scop. Eu o făceam din plăcere și am zis, bă, dacă o să fie, se întâmple ceva, se întâmple. Și pe plus, eu mai am un credo, cumva. Nu poți să muncești foarte mult la un lucru și să nu-ți iasă. Ori ești prost, ori ești lenos. Din două una. Pentru că eu cred că astăzi majoritatea oamenilor au aceleași șanse. Doar trebuie să vrea mai mult sau mai puțin un lucru și să depună efortul în sensul ăsta. Pentru că eu am mai spus-o, eu nu mă consider talentat. Eu mă consider că eu am 10% talent și restul a fost muncă. Și într-adevăr așa a fost. Pentru că sunt oameni care ei sunt din start fenomen și sunt oameni care ajung să fie. Păi iată, eu sunt din a ajunge să fie, știi? Nu m-am neca ca eu m-am născut e ca și da, bine, acum nu poți să neci faptul că ai crescut într-o familie, deci mama... Am crescut, absolut. La teatru, tata, mediu, iarăși mediu, om de cultură, sora, la fel. Mediu m-a ajutat mult, mediul în care am crescut.
inevitabil și mi-a dat și un plus de valoare la formarea mea ca personalitate în domeniul ăsta artistic. Dar oricum, iarăși repet, tot ce s-a întâmplat în cadrul, hai să spunem așa, la mini ascensiunea asta noastră, este doar muncă. Pentru că, nu știu, am avut anul ăsta a fost un pic mai calculat și mai, cum mi-au zis și partenerii mei din România, au zis, bă, în sfârșit te-ai liniștit. Hai că de acum o să începem să avem discuții serioase. Pentru că până acum eram foarte entuziasmat, foarte aprins, știi, de tot. Acum un pic sunt mai rațional, mai calculat și încep să înțeleg că, de fapt, asta e o industrie care trebuie să funcționeze și să producă, să producă bani până la urmă, pentru că artiștii nu trebuie să fie, bine, nu sunt artist, dar în sens că oamenii care fac artă nu trebuie să fie cumva din start însemnați ca oameni care trebuie să trăiască în sărăcie sau trebuie să aibă mereu deficit. Nu. Când ai zis că ești mai calculat decât înainte, se referă și la orele petrecute în timpul filmărilor, că știu că ai avut și un record de peste 40 și ceva de ore de lucru, da, la un... Am avut și cum am mai spus-o, cred că a fost cea mai mare prostie pe care am făcut-o eu în sens profesional, pentru că a filma multe ore nu este o dovadă de profesionalism, nici într-un caz. E o dovadă de copilărism și de naivitate. Epic fail, știi? N-ai nicio șansă. Acum, da, eu și eram și mai impulsiv pe platou de filmare, mai aprins, mai nervos. Și plus, cumva, deja și echipa s-a șlefuit. Și suficient 2-3 priviri, știi? Și deja oamenii înțeleg, bă, ar fi bine sau... Cumva s-a creat un mecanism care funcționează. Eu am strigat atâta timp cât mecanismul... Nu că am strigat, dar am încercat cumva să țin situația sub control atâta timp cât mecanismul era în formare. Acum, când el funcționează, e important să am grijă să nu se deterioreze. Este clar, când se vorbește despre Carla's Dreams, ești cumva firesc în spatele lor, pentru că toate clipurile sunt realizate de voi. Cu cine din artiștii din România ai reușit să colaborezi? Am obținut toate colaborările pe care noi ni le-am dorit, pe care eu cumva când eram mic credeam că it's not possible. Da. Și uite că lucrurile încet au devenit realitate. Prin eforturi și prin dăruire față de munca pe care o facem. Pentru anul 2018 deja aveți stabilite anumite proiecte la care, iată, veți începe a lucra? Pentru 2018 deja avem stabilite, cumva, hai să spunem, pentru prima jumătate de an avem stabilit programul, zile de filmări și cumva marketingul. Urmează să plecăm în state pentru 2 luni de zile, să realizăm câteva proiecte acolo. După care ne întoarcem și avem niște update-uri pe niște segmente de departamente în interior. O să facem și o mică expansion a companiei care o să livreze deja servicii și de PR, adică o parte asta de sales, de vânzări. Ce îți dorești pentru anul 2018? Și mă refer la plan personal, pentru că profesional am înțeles. Eu am un principiu, hai să spunem așa. Oamenii care suntem... Ați fi frică de schimbări, e periculos. Dar a intra în rutină, e fatal. Așa că, don't worry, be happy. Eu îți doresc la fel, să fii fericit, să fii tânăr, dar tânăr, activ și implicat și... E entuziasmat în ceea ce faci. Mi-a părut bine să facem împreună totalizările tuturor realizărilor voastre în 2017 și vă doresc la fel de multe realizări și în 2018 să ne întâlnim iarăși la Moldova 1 și să facem un bilanț, da? Și mult succes în continuare, tot ce îți dorești să fie. Mulțumesc tare mult, felicitări și vouă pentru emisiunea care o faceți și la mulți ani! La mulți ani! Au norocul să fie ghidați de un coreograf care stăpânește cu ușurință diferite stiluri de dans, pune accent pe costumele dansatorilor și creează de fiecare dată spectacole impresionante. Pentru sărbătorile de iarnă au pregătit o ferie aproape magică, atât datorită costumației lor, cât și coreografiei bine puse la punct. Vă invit într-un regat al dansului, unde mișcările armonioase ale dansatorilor fascinează pe oricine.
Repetițiile dansatorilor sunt absolut necesare. Uneori acestea au loc chiar și înainte de show, pentru a pune la punct corectări pe care coreograful le consideră indispensabile. Hai, v-ați întors! 7 și 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 6, 7 și bam, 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 bum, încoa și bam, și... Salutare! Spor la treabă! Sunteți în plină repetiție, urmează acest frumos spectacol de care v-ați pregătit, așa că vă ținem pumnii și discutăm după. Ai preluat cumva estafeta de la Teodor și ești un coreograf principal în trupa voastră. Nu e simplu. Sau poți să mă contrazici că e simplu. Da, am preluat estafeta de la Teo. Acum el se ocupă mai mult de partea organizatorică-managerială. Eu încerc să învăț partea managerială și mă implic mai mult de coreografii, de educația copiilor, de tendințele noi, de ce, cum, instruiesc profesorii, instruiesc dansatorii și instruiesc și copii. Și chiar nu e deloc ușor, fiindcă tu trebuie să fii și dansator, în același timp trebuie să fii și strict și prietenul lor. E foarte greu, dar îmi place lucrul ăsta, îmi place să organizez, mulțumesc lui Teo că mi-a dat șansa asta, chiar eu sper să creștem și cândva eu mă ocup de partea managerială și vine cineva dintre ei și se ocupă de partea de educație. Au îmbinat trei stiluri de dans pe durata show-ului Magic de iarnă, iar crăciunițele au fost minunate, alături de câțiva reprezentanți moderni a lui Santa Claus. Este o idee comună, gândită împreună cu cei care dansează și au participat, adică cu idei, sau ce s-a decis la nivel de coreograf, tata vostru, să zic, Teodor, și atât? Ideea a fost comună, eram eu, Teo, Svetlana, era Alexandra, era Lilia, care se ocupă de cântăreții de la noi. Noi stăteam și ne gândeam ce idei să facem de Crăciun. Și ne-am gândit, fiindcă în teatre sunt foarte multe povești, dar noi vrem să reîntoarcem show-urile bazate chiar pe dans, pe coreografii pe dans. E complicat să ai un costum un pic mai pretențios, pentru că probabil e mult mai simplu să dansați așa cum sunteți acum acostumați. Noi facem însuși dansul să fie convenabil unui costum, adică nu importă. Este comod, nu este comod, important calitatea și nivelul nostru care noi îl prezentăm întregii luni. Am avut momente când s-a întârziat costumul să-l coase și am dansat cu costumul lipit de noi. Adică cu clay, cu lipici, cu așa un pistol din care scoate, face plasticul clay, lipit de noi. Și cum să vă spuneți, cum credeți, a fost comod? Nu a fost comod deloc, dar noi am dansat. La sfârșit doar am fost foarte bucuros când a căzut costumul de pe noi. Era să fie un efect special, publicul așa era să creadă. Ce stil e mai aproape de voi? Sau cumva Dumitru impune o anumită coreografie, un anumit stil, sau totuși aveți o preferință anumită? Băieții?
toate le iubim. Orice dans care îl pune Dumitru, noi încercăm să ne dăm sufletul pentru el și adică nu contează. Este acesta pop, latino, hip-hop sau altele. Fiecare are o preferință de un anumit stil, dar noi suntem dansatori universali în Teodor. Stilul meu este breakdance, dar în acest colectiv sunt impus, dar așa este situația că trebuie să înveți toate stilele. Eu, dacă de mic am făcut dansuri sportive, atunci sunt mai mult bazată pe latino și standard, însă cu timpul m-am încadrat în toate genurile de dans, că noi baletul suntem universali și facem tot felul de dansuri, și populare, și latino, care îmi place mie, dar și hip-hop, și de toate. Я танцую все стили. Ну, больше всего нравится мне латино. Так что в хип-хопе я пытаюсь там что-то делать, какие-то точки, но мне больше на расслабоне, так на расслабоне. И вот, поэтому мне нравится латино такая. Pe timpul meu și în general sloganul nostru era toate stilurile pentru toate vârstele. Mai nou, să știi că e foarte greu să-mi impun eu ceva. Eu care vin, am început un pic cu dans sportiv sau dans popular, după care am trecut la modern, jazz și alte stiluri care tot sunt pe bază de clasică, nu m-am prea apropiat de hip-hop. Ei, ca să-ți spun sincer, acum toată mulțimea asta de tineri frumoși sunt bolnavi de hip-hop, break, lor asta le place. Pentru mine e aproape latino, latinoamericane, jazz-ul, tangourile clasice sau argentiniene, moderne, că sunt și viziuni foarte moderne la toată clasica. Cel care a fondat acest balet a ghidat discret din scenă evoluția tuturor dansatorilor. Chiar dacă Dumitru Neagu este norocosul care se ocupă de coreografie de ceva vreme, Teodor Rădulescu preferă să fie prin preajma trupei. Un sfat prețios bazat pe ani de experiență acumulată în diferite spectacole muzicale nu poate încurca discipolilor săi. Mă dau cu părerea din când în când, dacă am la ce să mă dau cu părerea. Pe 8 februarie facem 25 de ani și o să facem un spectacol mare la care va conta foarte mult imaginea și a mea. Atunci da, mă voi implica mai activ. Dar până atunci, din cauza că sunt foarte ocupat cu alte lucruri și chiar nu fac asta de foarte mulți ani, iar ei fac treaba foarte bine. Întrebați ce îi motivează să danseze cât e ziua de lungă, dansatorii nu au ezitat mult. Mă ocup cu dansurile, fiindcă dansurile te face mereu să fii tânăr. Cunoaștem foarte multă lume vestite, vedete, dansăm cu vedetele și asta poate ne motivează mai mult, mai mult că unii sunt și coreografi, prin asta își câștigă un ban și pot să spun că făcând ceea ce îți place, asta deja nu e o muncă chinuitoare pentru tine. E o plăcere să lucrezi. Eu am 29 de ani, se vede, dar sunt așa fiindcă dansez. Te îmbraci altfel, te simți altfel, ești mai sănătos. Vă urez la mulți ani, un an nou fericit, sănătate să aveți în primul rând, pentru că e mai bună decât toate și ne face bine la trup și suflet. Să aveți o familie sănătoasă, o țară prosperă, prosperitate în general, că după sănătate ce ne dorim cel mai mult? Prosperitate. Zâmbete, iubiți, lăsați-vă iubiți, la mulți ani, națiune! La mulți ani și vouă! Mulțumesc! În 2018... Fii tânăr prin dans! Dragi prieteni, este timpul să vă spun că suntem pe final de emisiune. Vă reamintesc că reportajele noastre pot fi găsite oricând pe site-ul televiziunii www.trm.md, secțiunea emisiuni, Fii Tânăr sau pe pagina noastră de Facebook. Până data viitoare, vă doresc sărbători frumoase alături de persoanele dragi, surprize plăcute și dorințe realizabile în anul 2018. La mulți ani!